metanie pentru bebeluși, reglabilă. Am făcut 10 noduri, 5 înainte de cruce, am pus crucea. Și am mai făcut 5 noduri. Și aici este reglajul pentru a mai fi bună și peste vreme ea se lărgește cu ajutorul reglajului de la brățara Cobra. Înveți pe canal Finu Mare. Un cadou simplu, frumos, elegant și mai ales folositor. Spor la treabă!